declarații politice de unire cu România. Și faptul că inițiativa a plecat din Republica Moldova în anul centenar și noi ne-am încurajat aleșii noștri locali, inclusiv parlamentarii, să facă demersuri peste tot în țară, pentru că autoritățile publice locale, fie că sunt primării sau consilii județene, și să se adopte asemenea declarații, pentru că ele au un conținut politic extrem de puternic, care, prin care transmitem un mesaj de deschidere către cel de-al doilea stat românesc. De altfel, colegii mei, pentru că nici primăria municipiului Cluj-Napoca, nici Consiliul Județean nu au adoptat încă o asemenea declarație, au făcut un asemenea demers, atât la Consiliul Județean, și aici este probabil că s-a și depus acest demers, inclusiv textul declarației. Este o inițiativă a partidului cu expunerea de motive și toate celelalte elemente. Și inclusiv la primărie, domnul primar Emil Bob a primit o asemenea solicitare din partea partidului nostru. După cum vedeți, este și înregistrată. Sunt convins. Prin care se ce solicită? Solicităm ca și Consiliul Local al municipiului Cluj-Napoca, precum și Consiliul Județean, să adopte un asemenea document politic prin care se încurajează acest obiectiv de unirea Republicii Moldova cu România. Noi vrem să le transmitem prin aceste mesaje politice extrem de consistente solidaritatea pe care aleșii locali din România și exprimă față de cele peste 200 de consilii locale, fie că sunt municipii, orașe sau comune din Republica Moldova, care au adoptat un asemenea document. La noi este un lucru care pare firesc, în Republica Moldova nu, dintr-un motiv foarte simplu, pentru că așa cum spuneam mai devreme, parte din populație, inclusiv românească, că este puternic afectată de sindromul sovietizării. Ați mai cerut undeva în țară sau numai la Cluj? S-au adoptat declarații deja la propunerea colegilor noștri, la Prahova, la Galați, la Constanța, la domnul președinte Negruț vă poate confirma, inclusiv la Alba. Deci, în multe județe din țară, mă special la propunerea noastră în Maramureș și atât în municipiul Baia Mare, cât și județul Maramureș, deci s-au adoptat multe. Neamțul, deci s-au adoptat multe Timișoara, multe Timișul, mă refer la județ, au adoptat declarații de unire, pentru că, repet, ele au o valoare extrem de importantă din punct de vedere politic. Se transmite un mesaj de solidaritate, pentru că oamenii întotdeauna au spus, domnule, noi, și mă refer aici la unioniștii din Republica Moldova, care sunt în jur de 35% la ora actuală. În urmă cu 10 ani erau 5%. Deci, spun, noi vrem unirea și o promovăm, dar uitați-vă că semnalele dinspre România sunt extrem de timide. Și de asta am promovat în Parlament și declarația de unire din 27 martie, prin care Parlamentul și-a exprimat disponibilitatea de a începe oricând negocierile pentru o eventuală unire. Repet, a existat unanimitate în sânul partidelor românești. Documentul a fost elaborat împreună cu toate partidele. Și pentru că există în anul centenar acest demers important în Republica Moldova și de acolo a plecat, credem că în semn de solidaritate și pentru a confirma această susținere, aceste declarații cu un conținut politic puternic, ele nu produc efecte juridice, dar sunt necesare. De asta facem și acest demers și îl încurajăm.
Dar revenind la alte priorități pe care le are partidul.